mergem numai la deal, avem numai number one. Noi nu solo. Da. Noi nu ne ducem la vale, că suntem toți din tribale și suntem mai megastari. Suntem cu toți la vale. Facem una bună, așa cum a spus, m-am convins și ne-mi frate, buzunarul de la spate și de la Grasu. Pentru el, pentru fratele lui, pentru Pleșa, pentru Gabi, așa cum știe campionii.